Salut! Bine ai revenit la discuția noastră despre cancerul de sân. Continuăm cu punctul următor. Un alt punct al stilului de viață care influențează riscul cancerului de sân. Acum îți voi vorbi despre un factor protector, adică dacă faci acest lucru, îți scade riscul cancerului de sân. Și anume vorbim despre activitate fizică viguroasă. Foarte important, nu orice activitate fizică. Trebuie să fie de o intensitate destul de mare încât să corespunde anumitor criterii. Haideți să vorbim un pic despre exercițiu fizic în mod general. Exercițiul fizic este un factor acum care a fost clasificat așa de bun în tratamentul cancerului, spre exemplu, aici vorbim despre oameni care deja au dezvoltat cancer, încât ar trebui să fie o parte din tratamentul de bază după unul dintre instituții care fac recomandări pentru tratamentul cancerului din Australia. Acesta era publicat în 2018 pe site-ul Medscape, era un articol despre acest lucru și am fost foarte surprins când am citit despre acesta, unde scria că de fapt exercițiul fizic nu doar că ne protejează înaintea de a face un cancer, sau să nu facem un cancer, ne și ajută dacă deja am făcut un cancer. Cel mai bine ar fi să nu facem niciodată o boală canceroasă, dar dacă totuși am făcut, atunci exercițiul fizic este ceva foarte, foarte indicat. Vedem că acest exercițiu fizic este indicat și în tipul nostru de cancer despre care vorbim, și anume cancerul mamar. Dacă este un exercițiu fizic, hai să zic o mișcare așa, mai lejeră, mai ușoară, este foarte posibil să nu fie destul de intensiv încât să aibă un rol protector asupra sănătății noastre dacă vorbim despre cancerul de sân. Deci e foarte important să știm despre ce vorbim. Mișcarea și mișcarea ușoară este bună, adică poate ies la aer liber, îmi mai crește un pic respirația, circulația, astea sunt lucruri bune. Vorbim despre o sănătate globală, dar dacă vorbim despre cancerul de sân specific, dacă vrem să avem acest factor protector, trebuie să fie exercițiu fizic viguros dacă ne luăm după recomandările din literatura de specialitate. Ce se întâmplă? Acest tip de exercițiu fizic viguros, adică de o intensitate mai crescută, are un rol protector împotriva oxidării, care, dacă vă amintiți, am vorbit un pic despre stresul oxidativ când am vorbit despre alcool, adică ne protejează împotriva acestor procese care cauzează stres oxidativ, ceea ce este un lucru bun. Poate întrebarea ta este: ce înseamnă o activitate fizică viguroasă, adică de o intensitate mai crescută? Exemplul care este dat de către World Cancer Research Fund și American Institute for Cancer Research este următorul. Ei au luat ciclismul ca și exemplu, să faci ciclism cu o viteză între 19,3 și 22,5 km pe oră. Asta ar însemna o activitate fizică viguroasă. Deci ce poți să faci în mod concret? Eu sunt foarte mare adept al ciclismului. Mie îmi place foarte mult să mă dau cu bicicleta. Sunt și fan de ciclism de lungă distanță. În 2018 am făcut un tur de ciclism din Zurich, plecat din Elveția până la capitala Sloveniei, Ljubljana, cam 1100 de kilometri în total prin Italia de Nord. Și îmi place foarte mult și încurajez să încerci și tu. Ce poți să faci este să-ți iei bicicleta. Dacă nu ai o aplicație pe telefon, poți să-ți pui o aplicație, sunt diferite tipuri, care îți face o hartă, îți activezi GPS-ul și îți face o hartă unde ai fost, îți zice și viteza medie pe perioada când ai fost afară, îți spune și câți kilometri te-ai deplasat. Eu de obicei, mie îmi place să fac o oră de antrenament și la mine vitezele medii ies undeva la între 20 și 23 de kilometri pe oră pe întreaga perioadă. Bineînțeles, uneori mă urc sau poate cobor pe dealuri și atunci se schimbă viteza, dar viteza medie iese cam la recomandarea pe care o găsim aici.
Deci, dacă ai un smartphone, cumpără-ți un stativ pentru bicicleta sau poate îl pui pur și simplu în buzunar sau poate ai un Fitband sau un smartwatch, activează-ți GPS-ul pe Fitband, pe smartwatch și deplazează-te timp de jumătate de oră, cât îți permite programul și sănătatea la o viteză care să se încadreze în acest interval, adică 19,3 și 22,5. Înainte să începi orice program sportiv, este foarte important să-ți cunoști sănătatea. Dacă este nevoie, te rog să treci pe la un cardiolog, asta ar fi cel mai bine mai întâi, și să vorbești cu cardiologul tău despre intenția ta de a face mai mult exercițiu fizic viguros, adică de intensitate crescută. Și poate cardiologul tău o să-ți facă un EKG sau un test de efort ca să vadă dacă totul este în regulă, o să-ți dea câteva sfaturi, după care dacă ai avizul cardiologului tău, poți liniștit să faci acele tipuri de exerciții pe care el a spus că ai voie să faci. Deci, pentru punctul numărul 2, cum poți sau care este legătura între stilul de viață și cancerul de sân, exercițiul fizic? Dacă vrei să-ți scazi riscul a cancerului de sân, începe un program cu exercițiu fizic inclus în mod regulat. Îți mulțumesc pentru clipele tale acordate.